Județul Gorj s-a aflat sub avertizare de cod galben și ploi de câteva zile, plouă în continuu și deja au apărut probleme. Întâmplare sau nu, chiar în comuna natală a premierului Victor Ponta, șanțurile nu au mai făcut față și mai multe gospodării din satul Sohodol au fost inundate. În satul Sohodol din comuna Baia de Fier plouă fără încetare de câteva zile. Șanțurile nu mai fac față din cauza canalizării defectuoase, iar apa a ajuns chiar în gospodăriile oamenilor. Aceștia se tem să nu le intre în locuințe și vor sta toată noaptea să păzească gospodăriile. Ne-a intrat apa în gospodării de ani de zile, de 3-4 ani rugăm să facă canalizarea. Nu e prima dată, e aproape de câte ori plouă așa torențial, mai mult, mereu ne inundă. La noi aici este un părău care de mulți ani a fost desfundat. Și deși ne-a mai inundat și ne-a promis domnul primar că ni-l desfundă și ca să nu ne mai inunde culturile, casele și toate ce se vede la fața locului. Așa, cum vedeți ce este? Bani de ani, așa se întâmplă. Când plouă... Le sta cu ochii pe grajduri, pe animale, pe gospodării toată noaptea? Da, bine, nu, e vorba de culturi. Pentru că nu e prima dată când se întâmplă acest lucru, iar autoritățile nu au făcut nimic pentru a găsi o soluție la această problemă, localnicii și-au luat măsuri de precauție. Au mutat toate animalele și păsările din grajduri de frică să nu le fie luate de apă. Gospodăria familiei Iliescu este o adevărată albie de râu. După cum vedeți, apa a intrat în curte, iar aici până acum câteva zile stăteau animalele. Acestea au fost mutate într-o altă locație de frică să nu le ia pârâul. A intrat apa în curte, a intrat apa sub șoful, sub lemne, pui, la pui a intrat, trebuie să-i iau. Păi ce să facem? O să păzim, să vedem, să nu ne ia casele, să nu ne ia copiii, să vedem ce facem. Asta este, e situația foarte... A mai venit aici, așa acum 4-5 ani. Doi ani a venit. Sau acum 2 ani și nu s-a luat nicio măsură. O să iese și la noi, că trece și în partea cealaltă. E prima dată? Când... Nu, a mai venit, a mai venit. Dar nu acum, cu ani în urmă. Grădinile și culturile agricole au avut cel mai mult de suferit din cauza cantităților mari de precipitații căzute în ultima perioadă. E păcat și de noi. Am mai bătrân de 80 și ceva de ani, am pus ei într-o grădină, vedeți dumneavoastră ce este. Culturile sunt compromise, gărzavaturile, absolut totul. Oamenii nu mai au nicio speranță că autoritățile locale le vor rezolva această problemă și se roagă să se oprească ploile.